Bârnele rezultate din crăparea buștenilor sunt rindeluite după preferința beneficiarului, pe toate laturile, doar pe față, partea din afara casei care rămâne de obicei netencuită, ori sunt lăsate nerindeluite, apoi, clădite în stive, așteaptă să le vină rândul. O observație importantă este că nu se scurtează lemnul pe parcursul acestor faze premergătoare. Reglarea lungimii fiecărei piese se face doar pe șantier. Între timp se pregătește locul construcției, definitiv dacă temelia, fondația casei, este gata sau temporar dacă s-a optat pentru un premontaj la atelierul maisterului. În cazul premontajului trebuie făcută o trasare la sol a amprentei fundației. Deși nivelele cu laser sunt relativ răspândite printre constructori, meșterii dulgheri cu care am vorbit preferă să traseze în continuare cu șparga, să verifice empiric unghiurile de 90 de grade cu vinglu, adică vinclul, și măsurând diagonalele rezultate. A sosit în sfârșit momentul zero al construcției. De aici încolo, casa de lemn va începe să crească într-o zi cât ar crește o casă de zidărie în 7. Primul rând de bârne ale unei case tradiționale se numește în Maramureș strat, cuvânt vechi moștenit din latinescul stratum, cu semnificația de așternut. Ce metaforă frumoasă, să-i faci casei de lemn un așternut pe care să se odihnească. Așa că din stiva de bârne se aleg întâi straturile, dacă nu au fost deja puse deoparte. Ele trebuie să aibă cel mai tare lemn, de preferință din inima bușteanului, deși regula construirii caselor de lemn este să se folosească o singură esență din cele uzuale, brad, molid, stejar. În cazul straturilor se face o excepție și se preferă stejarul, dacă e disponibil, chiar și pentru casele construite din bârne derășinoase. Înainte de a merge mai departe, se impune o clarificare a dimensiunilor de bază cu care operează meșterii de case din Maramureș. Grosimea bârnei este o dimensiune orizontală și se raportează la grosimea peretelui casei. Lățimea bârnei este o dimensiune verticală și echivalează cu înălțimea ei în peretele casei. Lungișul căsii corespunde cu planul longitudinal de arhitectură pe care se edifică fața căsii, cu sau fără șatră, pridvor, și dosul căsii. Curmezișul căsii corespunde planului transversal format din sapele căsii. Straturile trebuie să fie mai groase decât bârnele, bater cu 3-4 centimetri, adică pentru a rezista mai mult. Cele de-a lungul casei se recomandă să aibă cam jumătate din lățimea celor de-a curmezișul pentru pornirea chetorilor, cum zic meșterii. Dacă nu am comandat straturi longitudinale mai groase, putem rezolva problema prin folosirea unor bârne în poziție răsturnată, adică așezarea lor pe temelia casei se face în poziție culcată, iar lățimea bârnelor va deveni grosimea straturilor în viitorul perete. Nu același lucru se poate face și în cazul straturilor transversale, care trebuie să păstreze cel puțin lățimea bârnelor casei. Diferența de nivel dintre cele două categorii de straturi asigură pornirea chetorilor, despre care vorbeam. Odată pregătite straturile, sunt purtate la locul montajului cu brațul unui utilaj sau manual de minimum 3 bărbați, din care 2 se poziționează înainte și țin lemnul pe un drug, ca pe o targă, pentru a putea merge cu fața. Se așează pe urmele șpărgii, unul după altul, straturile perimetrale, formându-se baza pereților exteriori. Urmează straturile pereților interiori, care compartimentează casa după dorința beneficiarului. Odată cu montarea straturilor, meșterii aleși încep să-și dea proba măiestriei. De aici pornește întietorarea, adică îmbinarea la colțuri a caselor construite din lemn masiv, și nu e vorba doar de aspecte estetice, ci în primul rând de cele structurale și funcționale. Un strat răsucit poate compromite portanța construcției după ce începe să crească greutatea peretelui. Închiderea colțurilor în unghiuri mai mari sau mai mici de 90 de grade creează presiuni suplimentare în îmbinări și va afecta lucrările de finisaj. Dimensionarea incorectă a lungimii straturilor poate duce la nepotriviri cu bârnele și grinzile deja debitate, deci la pierderi mari de material.
Regula e ca straturile să se lase mai lungi față de bârne cu 15-20 cente la fiecare colț pentru că ar arăta mai bine, zic meșterii. Posibil ca în trecut să fi fost și un artificiu de creștere a stabilității caselor montate pe temelii de piatră. Din lungimea diferită a straturilor decurg unele particularități ale îmbinării lor, indiferent de ce tip de chiotoare se alege pentru restul casei, aspecte pe care le vom lămuri într-un episod viitor.